Bine v-am găsit la un nou bike vlog. Aici alături de Iuli. Asta a plecat, s-a dus în față. S-a luat și el bicicletă. Frumos. Ia-o-tot. Bicicleta lui Iuli. Un Velors. Nu știu de care Velors. Velors. Răz de 28. Ghidoane la fel? Da. 21 de viteze. Schimbătoare Shimano. Ce? La fel ca a mea aproape. Doar, da. Hai să mergem. Un video așa, nu nici chiar lung, nici chiar scurt. Am mai progresat și eu un video. Nu o să vorbim chiar așa de mult. La camera o să vin mai mult între noi. O luăm pe drumul ăla. Da. Alu tata-i! Mai în față, mai în față. O să ne ia și câinile. Aș vrea să intrăm pe acolo, să ieșim pe la intrare în sat. Hai că-i bun drumul, că nu mai a plouat de mult, nu-i noroaie. O luăm pe acolo. Unde? O luăm pe șosea? A? Nu pe aici. Doamne, dar nu știi pe unde e intrarea în sat? Păi de acolo vreau să ajungem și știu eu drumul. Mergi. Uite, pe o caraca de acolo după stânga, că se iei cu capul. Haide. Frumos așa. Scârții. Nu știu. Deci o luăm pe acolo. Avem opțiunea să nu mai stăm să ocolim, să o luăm direct aici, la față, la strada asta, direct în față. E câinele ăla care atunci avea partea deschisă. E în tare? A? Pe strada aia. Da! O să-i dau un mici tare de aici. Ce? Mergi. Mă las un pic de praf în spatele lui. Hai, bulgare! Dai! Hai, să salgi, hai. Mamă! E mare, e că... Mă dau pe aici, sunt cu praf. Stânga! Nițel! Nu am dat tare de tot. M-am dat pe dreapta că dădeai cu praf. Da. Nițel dădeai, nu dădeai mult. Uite, aici dacă te-ai dat pe vale, știi că praf duci. Hai, da la deal. Eu cred că trebuie să spăl. N-a spălat-o. Nici n-a luat-o Iuli bine că a și băgat-o pe câmp. Aude la mine și că e luată de suflată, dar nu. Hai, da. Altă zi, nu acum. Mergem mâine. Mergem până la Armășești. Vrei? Mergem până la Armășești pe acolo. Luăm niște... E, dar cât? Mai încolo, până la aproape 9. Bine. Mergem așa ușor la consum. Am cât de praf lăsam. Mergând doar încet. S-a făcut porumbul ăsta. Doamne.
Ce porumb să fură? Făcea urât. Uitați-mi să văd dacă filmează. Și filmează. Îi dau și niște obiecte, să nu o să știți. S-a făcut floarea soarelui praf. Bă, praf. Și pulbere. Bă! S-a făcut floarea soarelui praf. Dar tot că e seccetă. Nu mai a plouat de mult. A? Uite cum e porumbul. Pii. Haide. Ho. Ce copii. Nu, încă nu i-a pus. Că coborâm. Niște câini în față, un câine. Colimbre.